Doilea episod, bla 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 bla. Bine, hai. Ah! Eu te văd. Să reușești și a doua, așa-i? Mă vezi? Eu sunt pe cealaltă treaptă. Ai murit. Mă vezi? Octa, tu mă vezi pe mine? Da. Știu. Ah, am murit. Gata, m-am spawnat. Ce tu? Unde ești? Ah, tu ești. Mă vezi? Eu sunt pe treaptă. Aici, uite, mă uit la tine. Vezi? Sunt aici. Mă vezi? De unde ai murit tu? Ai căzut în luna. Gata, am trecut, sunt la level 2. What the fuck, sunt pe biluțe. De la ce se învârt. Am trecut pe a doua biluță. A treia biluță. Da, și pe penultima biluță. Ah! Ah! Mie mi se pare puțin simplu. Ah! Am 70 la viață. Bă, ăștia sară în lavă, ai văzut? Știi? Ah! Eu am picat deja de când o spui. Am câștigat. Da. Ah! Am terminat deja level 1. Păi oricum nu cred că îl treci. Am terminat level 1 cu 100 la viață. Păi dacă stai acolo mult, mori. Acum. Tura a doua. Gata, îs la level 3. Ieși? Dar joacă și tu. Nu ești bun sau ce? Am trecut level 3. What? Cum am murit? Am terminat mapa. Ce tare. După ce termin mapa, te bagă înapoi de la început. Și când mor, te bagă la level următor. Ai pe timp. Acum. Și mai am 50 la viață. Ai murit? Te văd. Te uiți la mine? What the fuck? Cum am învârt? Hai că pot trece level 3. Hai că pot. Se votează. 20. What the fuck? Fugi super repede la... A murit.
Deci la level ăsta fugi extraordinar de repede. La level 4. Și trebuie să treci prin pereți. Nu știu. Păi eu am murit. Octa, eu am murit. Da. Și greu. Da, aici nu sunt, numai o echipă este. Poftim? Da, știu. Hm? Păi și eu tot la ea stau. Nu știu ce nume din alte... A murit. A murit. Păi eu am murit. Păi cum să mă găsești dacă eu am murit? What the fuck? Ați auzit și voi ce vorbește ăsta? De fapt, voi n-ați auzit, că nu-i pe speaker. O să auziți acum. Ok. Că mi porni microfonul la tabletă. Deci auzi și e... Ba, mă! Eu sunt la butoane acum. Octa, și tu ești la butoane. Eu mor pe ăștia. He! Bă, dar hai că e simplu levelul ăsta. Deci, ca pe cartela pe tine lua toată viața. Da, păi aici nu mai ai 2 vieți. La butoane! Uite, tu ești ready. Știu, și Mangle. Da, bă. Tu ai murit? Îi dai restatura asta. O, am pierdut. Ei, runnerii au câștigat. Eu am murit din prima. Dar e prea simplă mapa asta. Da, știu. Am murit. Am început, hopa. Și am murit. E un picat. Este unul ce are scut de poliție în mână. E tare greu jocul. Cred că mă dau bătut. Nu te da, mă, hai că e fain. Na, bine, apoi... Pa. Eu am murit și am rămas în lavă. Nu, povestește tu cum ai, că eu mă uit la un joc mai tare. Bă, nu, hai să căutăm un joc. Deci mă întorc după ce